Yo, salut băieți și bine v-am găsit la primul episod de Sin of 2. Astăzi jucăm la competitiv, zona 9, Game Found și vreo 10 jucători. Nu mai dă să mă picior. Vreo 10, 9 jucători pe acolo. Azi jucăm în zona 9 și ne băgăm la teroriști. Așa bă băieții, dacă mai vreți epic, mă băgă la counter teroriști. În fine, bă băieți, dacă mai vreți noi episoade, nu uitați de un like, share, comment și subscribe și normal, bineînțeles că eu o să mai fac. Și la vreo 15 like-uri eu o să mai fac ceva de genul. Dai șeful, nu da șeful, deci nu cred că mai doar am. Mamă, ce m-a direct cu acau. Nenorocitul, dă-mi o arma aia bună. Unde-i? E, bro, așa se face. Bun, unii mor. Am luat diplomatul. A murit. A murit ăla cu digălul. Tu-i digălul un curc, mă duc peste el. Vreau arma înapoi. Bă, nici nu pot să fac nimic. Vine ăla pe la spate. Hai, n-ai pe ce schimbile. Fugi! No. Eu te bă că vin peste mine. Bine, respect. Asta, uitați, ăsta e primul meu skin de la șmecher. Bă, Deagle și cât de blan arată, bă. Nu mai tragi ceva. Nu. Al n-ai de bulangiu. Meciul va fi... O să fie în start în 3, 2, 1. Hai că și citi bine dacă e ceva. Nu am uitat asta. Uite asta și cam atât. Nu mi-au obstacol. Nu mi-au asta. Nu, asta n-a... Aoleu, ce bou sunt. Vreau să sus. Am început meciul, trebuie să jucăm până la 10 să vedem cum ne descurcăm. Mă mai la aici grijă de killer în gata. Eu am Joker Boy. What? Am nebi ce trăgea de sus. Wow! Băi, du-te-n. Bă, nu ne fac ăștia. Bă, de-aia am tras o grămadă. Câtă viață a rămas? Trebuie să-l iau pe ăsta FSH, dar n-am tot să-l iau. O armă. Și cam atât pot să iau. Mă și pe asta schimb, că na, de ce nu? Cuțitul-i fain, e default. Da, să vezi la alt player cum e. Da, aici te poți juca ceva, da, o să te vadă, dar nu mă duc pe partea aia. Uite, uite cum a sărit. Are sus. O fugi înapoi. Ulu! Trag 10 mine. Uite, își trăgeau 10 mine, cum se va. Uite și tu, mai erau 3 în viață. Dar ce fac, bă? Predator? Mamă, ce nume fain. Eu pot așa, și așa, și așa. Uite, mi-au făcut tu. Uite, da arma asta, ziceam eu, bă. Uite, da arma asta, cum trage așa. Direct. Dar direct, bă, nu o pui mie în față. E imposibil, sunt 10 acolo. Era imposibil, erau 10 acolo. O, lule, bă. Bă, nu.
Bă, da, mai din partea aia, ba, din partea aia, mă, frate, mă. Ia dă-mă un pe 90, hai să-i facem. Bă, what? Salut, domnule, ce faci? Bă, da, m-am enervat rău, bă. Bă! What? Bă, nu-i corect. Bă, hai mă, frate, really? Aoleu, nu, mi-au bătaie, bă. Bă, mi-au bătaie, bă. Hai. Bă, cum e pe omul după-i, dă. Sus, erau momentul ăsta bași printul. Fucking momentul ăsta bași printul. Ă-te, m-am rămas noi versus încă doi. Oal, n-ai din ce să mă pe spatele lui. Ce se întâmplă? Aoleu. Toți uită pe mine în momentul ăsta. Și vă dați seama că nu pot să fac nimic. Rip. Bun, i-am făcut. Hai. Bine, bă! Bine, tată! Ai văzut, Tica, ce am făcut? Ai văzut? Și se face bossului. Băi, ești nebun, mi-am bătut pe amândoi. Băi, ești nebun la cap. Chiar dacă durează mai mult episodul, chiar vreau să fac mai bun. Stai mă. Ia voi. Cam asta am scris. SP. N-am înțeles. Ce vrei să zici cu SP-ul ăla? Bun, nu-i mort. Mai sunt doi în viață. Bă. Aoleo, adică. Iar te-ți mă bag cu proști. M-a jucat că în fața mea. HP, o să mor. Ai spus să mor, că mai aveam 8 HP. Băgam ea și că-i făceam. Făceam de mai rău 3 ori 2, nu mai știu. Tu ce tu faci asta la mine? Na, poftim, privești. Bă, mi-a uite asta. Hai să mergem. M-am cam plictisit. Nu, mă mai uit așa pe la pistoale. Bun, unii mor, doi să morți de la ei. Doi să morți de la ei, nu băgați înseamnă pe fundal. Nu băgați înseamnă pe fundal, nimic, dați-vă pe joc și dacă vrei și voi puteți să-l descărcați de pe App Store ori de pe Google Play.
Pe stream am văzut că cam costă, dar na. În cartă e ce sigur numai că nu este nimic, ce sigur. O plătam bomba. Și noi trebuie să mergem acum să omorăm, nu? Ia boi! Stai bă, bagă-mă! Ia boi! Da, cam așa se face. Salut, salut, salut! Ce faceți băieți? Ce faceți? Cum sunteți? Totul bine, totul frumos? Totul cât arțăgos? Mamă, nu știu dacă pierdem sau câștigăm. Dar după ne putem și pune la teroriști. La parcă e mai maker să fii cât de cât. Ce să iau? Să iau, doamne, că nu-s gay. Să merg. Merg. Bă, al naibii, mă, cum a dat cu cuțitul Mărhusan. Husen. Husuenius. Hai că mai sunt doi. A plătat bomba, hai. Doi, mă! Doi, mă! Doi, mă, naibii. Bun. Deci amorsează bomba, ce faci? Nu-l ia. Doi, bro. Bine, bro. Deci amorsează. Hai, bro, hai, bro, hai, bro, hai, bro. Mamă, ce cuțit ștecher are ăsta. Mamă, ce acadă să moară G cu pușcărie. Counter-terrorist win. Doi, bro, acolo. Și asta tot dacă durează mai mult, măcar vă uitați, măcar dați și voi like, măcar vă distrați. Uitați-vă la mine, chiar dacă în momentul ăsta, sigur, stănii mă înjurați. Că, na, mai sunt și unii care mă înjură. Hai să mergem să vedem ce facem. Cred că merg tot pe acolo. Nu mă sigur dacă e cineva. De-am dat cu bombița. Hai că mai e unul, băieți. Unul, băieți. Ia, boi. Se pare că trebuie să câștigăm. Team will change in. A, ne schimbă, să fiți atenți. Hai că m-am încărcat-o măcar. E 4-5. Teaming, noi ne-am mutat în partea altă. La teroriști. Nașpa. Ce fac băieții? Ce faci, boss? Te uiți așa la mine. Gata, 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 gata. Bă, am doar ăsta care nu-mi place. Ce să mă gândit? Hai, mi-am un flashbang. Hai, că l-am folosit. Ce a fost asta? Guiz. Nu mă ajungem în locul vostru în față. Stă pe acolo și ne așteaptă. Urât. Bă, n-ai bia tras doar două grante și rip. Du-te, bă, drecu, ce-a fost asta? Dai. Mamă. Bro, nu-i de bine, bro, nu-i de bine. Bro, dai. Bine, bro. Bun, 2-2. 3-2. Dai, bro. Bine, mă, bro, mamă, ce de predator. Numai pe el mă uit. Stai. Bro, a mai rămas o răsă. Du-te, bro, că se amorsează bomba. Dai, bro. Really, bro? Ce-a fost asta? Trebuie să jucăm până la 10. Ha, mă, sigur că dați-ne putere să câștigăm, vă rog eu mult. Dați-ne putere. Ce naiba, mă? Cerșesc putere. Cerșetorule, cam asta s-a oprit în comentarii. Cerșetorule, și numai să cerșești. Al naibii, numai cerșetorie, știi tu. Ce face cum și nu știu. Mișcă-te, te omor eu pe tine. Am se mișcă, am balat cum se mișcă. Da, Eugen. Hai să merg și eu pe sus. Hai că...
Cam da, cam nu. Băi, da, mă, acolo, mă, că i-am dat o grămadă, mă, la fraier, mă, i-am dat o grămadă la fraier, mă. Shit. Let's go again. Hai, mă. Dă-i, bro. Hai, bro. Bine, bro. Mamă, bă, ce le faci, mă? Mamă, ești proști. Câștigăm, mamă, ce cu șmecher are ăsta. Ia să vedem, bro, cine luăm, cine cumpărăm. Hai, bro, să vedem. Ce putem face. Nu mă uit. Hai, bro. Bă, n-ai m-a luat pe la spate. Bă, ce șmecher, mă uitați și m-a luat de la spate. Împuțitul. Mamă, se vedea... Aoleu, meciul ăsta-l pierdem. Bro! Bro, fugi! Teroristul. Nu, de ce? Counter-teroristul, de ce? Mama, vreau la mami. Nu glumesc, puteți să câștigăm. Dă-mă un MPO, dă prostia asta, bani pe de vreme și ceva, nu mai poți să-mi iei 150 de bănuți. Hai, bro. Ulu, ce față-i. Salut. De unde era intrarea asta? Că n-am fost niciodată în viața asta pe aici. Salut. Ulu, mamma, baby. Memerebi, telelegi. Telegram, aulu, o durut. Bă, m-a flash-uit în... Bine, bro, hai, fă-i. Faceți praf, bro. Eu tot timpul o să opresc asta și să revin imediat. Counter-terrorist Twin, ia auzi. Salut, ce faceți? Hai, mă, pe ei, Counter-terrorist Twin, cred că nu este, mă, ești prost. E 76. Aoleu, dacă pierdem, boys. Ce facem? Oare luăm video? Nu pierdem, Doamne ajută. Ce stăți, mă? Țăganul e mort. Nu. Sau. Bro, nu cred. Bine, bro. Ne-am descurcat. Bine, mai mult așa decât eu. Da, sunt și eu aici. Așa la Caterinca. Nu glumesc. Uite, ne ocupăm, uite asta. Apoi uite asta. Vezi. Da, poți merge și pe aici și tot acolo ajungi. Direct, no scope. No. Al naibii, ce m-a luat cu MP-ul. A dat o grămadă. Îi plantează. S-a mort că m-a rămas doar ăsta. A dat-o al naibii. Bă, stai, mă, la bombă, ce faci? Mamă, cum s-a... Bă, ești bău. Știi asta? Cum s-a auzit, bă. Cred că pe video nu o să se audă așa. Tu-te ăla, bă. Trebuie să stai puțin mai mult, frate, predator. I-ai pus-o fix în mijloc, normal că o vede. Nu, domnule terorist, nu-i ceea ce pare. Eu tot mărlanicul, stau toți acolo. Mărlanicul, m-a venit toți, o să murim, o să pierdem. Oare? Nu cred. Cum faci? Cum a făcut ăla? Aoleu. Pe videoclipul ăsta pun chiar dacă pierdem că ăla s-a învârtit. Aoleu, mamă. Ne-a pută râs. Hai pe ei, asta are bomba în spate. Zona 9, adevărat. Zona 9.
Ha, mă, suntem la competitiv, mă, putem să câștigăm la competitiv. Bun, n-ai bine dat o grămadă. Bă, dar... L-a luat de la spate, bă, dar pierde, mă. Cât? E 6 la 8? 8 la 6? 9 la 7. Oricum, chiar că îl pun a fost prea amuzant. Deci, chiar dacă... Că așa că, bă, l-ai pus degeaba, bă, că ai pierdut, că nu știu, nu contează. Fost mie când s-a învârtit ăla. Nice. Shot. Nu să obțin. Nu. Shut up. Cred că... ceva de genul, cred că se scrie. Ceva de genul. Bă, da, fugi mai repede, bă. Banii hap, banii hap, banii hap. Hai, repede, că banii hap. Mai puțin. Nu! Nu! N-a putut să... Tu-ți 20 la mătii. Pierd din cauza lui. Mamă, cât am filmat. 21 de minute. Bro, nu-i dă bine. Bro, nu-i dă bine. Mai sunt 3 în viață. Hai că jucați runda asta. Oleg! What? No, pierdem. Da. Ăsta am pierdut. Asta e, dar o să vezi ceva foarte amuzant cam pe la final. O să zici ceva de genul. În titlu. Hai, domnule predator. Știu că poți, știu că poți. Știu că poți, știu că poți, știu că poți. Știu că poți, știu că poți, știu că poți. Știu că poți, știu că... Știu că poți, știu că poți. Știu că poți să ne... Da, băi băieți, cam acesta a fost episodul. Am pierdut 7-0, n-are nimic. Păi, dacă v-a plăcut... Gameplays 2, rank will be available after Clebesion. Ok, păi băieți, cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, dați de un like, share, comment, subscribe. Și noi, ca de obicei, o să ne vedem data viitoare. Chiar o să-l pun. Chiar o să-l pun. A fost bun, a fost bun. Salut. Da, le-a dat numai lor. Salut.